Uite, dumnealor stau de clevetit. Nimeni nu mai are nimic de făcut în casa asta. Ce e tata Alcibiade? Iar le împui capul cu prostile dumitare de pictor ratat? Aoleu, frumos mai vorbești cu taică tu, Matache. Stăteam și noi la o șuietă, ce mare nenorocire. Că slavă Domnului, avem de ce ne plânge unul altuia. Păi sigur, tot timpul vă plângeți de mine. Și dumneata, un bătrân le cânți în strună. Ce, Lenuțo, ce te uite așa speriată la mine? Crezi că te mănânc? Sau tot timpul cu gândul la ofițeri? Hai, tată, ce-ți veni? Mă sfătuiam cu mama, vreau să brodez o pernă și nu știu ce model să aleg. Da, chiar așa, vorbeam și noi despre pernele de zestre, Matache. Care zestre, Zinco, care zestre? Ce eu am bani de aruncat? Și mai întâi de toate, Lenuța o să se mărite numai cu cine zic eu. Te-a aranjat, soră mea, rămâi fată bătrână. Hop și tu cu vorba. Ți-am mai spus să nu te bagi în discuții care nu te privesc, Aurele. Ce ești tu să-l judești pe taică tu? Dar terminați cu cearta, frate dragă. Ce zic copiii ăștia, că voi nu vă înțelegeți niciodată. Ce să zică? Să tacă și să învețe. Da, ce să învețe? Că ei au noroc de un tată cumpătat care să le dea sfaturi bune. Nu, zea, tu de la mine n-ai învățat nimic, Matache, așa-i? Te pomeniți că nici măcar nu-ți sunt tată sau poate ți-am vrut rău. De-aia ajungi cel mai bogat om din județ. În primul rând, nu sunt deloc bogat. Astea sunt invențiile voastre ca să mă stoarceți de bani. În al doilea rând, nu dumneata m-a învățat cum să mă descurc în viață, ci unchiul Tudorache. Unchiul Tudorache, iar unchiul Tudorache, tată. Parcă am trăit mereu cu mort în casă, la orice vorbă doar de lauzul. Ce știi tu, Aurele? Nenea Tudorache a fost tatăl meu adevărat. El m-a luat eșghetar și pe urmă asociat la crâșma lui. El mi-a lăsat bruma de avere ce am. M-am luat cu vorba cu voi. De fapt, venisem să vă spun să faceți ordine în camera de alături. Trebuie să vină cu coanele la spiritism. Ia uite, om serios ești tu, Matache. Ai adunat toate babele, trâcurile la ghici și la spiritism. Spiritismul nu costă nimic. Masa nu e ea prea nouă, dar spiritele vin și așa. Al lui unchiul Tudorache cel puțin vine la poruncă, știe drumul și mă iubește. Da, fleacuri. Om serios, te ții de caragios lucruri. Fleacuri, habar n-aveți voi ce e pe lumea cealaltă. Iată ce sigur că au venit cocoanele. Hai, poftiți! Poftiți! Bună seara! Bună seara, madame Zgribencea, singură? Bună seara! Madame Ciocănescu n-a venit pentru că a dat de urmă lui bărbasul. Se pare că a fugit cu șanteza de la Gavrilescu. Va veni data viitoare, nicio grijă. Acum ne vom vedea numai de problemele noastre, da? Stați cu noi, doamnă Funduleanu, nu-i așa? Da, sigur. Poate ne spune spiritul lui Nenea Tudorache când se mărită fata noastră. Tată, vreau și eu să particip la voastră de spiritism. Ce-ți veni, Aurele? Ce glumă mai ești asta? Nu-ți mai bate joc de noi. Tată, dumneata ai zis mereu că sunt un necredincios, un ateu, e bine. Uite, vreau să mă conving și eu. Mi-a spus profesorul Sostene că aș fi un mediu extraordinar. Bunicule, ce părere ai de propunerea lui Aurel? Nu-mi vine să cred, Lenuțu, nu-mi vine să cred. Aurel prezent la randevu strigoilor. Nu trebuie să fie vreo farsă. Eu credeam că numai fi și cu noi ar un nebunit după bazaconile astea. Lasă, bunicule, poate Aurel vrea doar să se distreze, nu? Da, poate, știu, dar tu ce ai, nepoată? Parcă am trist. Eu? Nu. Dar cum să nu fiu, bunicule, tristă? Ce, am vreo pricină să fiu veselă? Te gândești la Dorel, nu-i așa? Ce să fac? Dacă nu m-aș gândi la el, m-ar ucide urâtul. Dar degeaba. Tata nu-l vrea, asta e. Spune că nu-i plac militarii, că sunt săraci, plini de datorii. Păi da, sigur, el vrea să te mărite cu angrozistul ăla burtucănos și plin de bani. Este? Mai bine rămân aici să-mi veștejesc tinerețea între babele astea care fac spiritism decât să mă mări cu guța. Lasă, nepoată, poate se întâmplă vreo minune și vine minte la cap lui Fimiu. Ce e, Aurel? Ce, tată, te-ai săturat de spiritism? Nu, am fost un mediu excelent, dar m-a tulburat prea tare vestea pe care ne-a dat-o spiritul lui Nenea Tudorache. Le-am spus că m-a obosit foarte tare prima ședință de spiritism din viața mea, așa că am plecat. Dar ce veste va mai da prorocul de dincolo de mormânt? Una teribilă. Ce? Ci că să cumpărăm cât mai multe acțiuni ale ălora cu trustul fabricilor de hârtie. Aoleu, a nebunit spiritul Nenea Tudorache. Toți care au cumpărat acțiunile astea încearcă să se descotorăsească de ele. Tu nu știi, Aurele, că primarul nu mai vrea să aprobe construirea unei fabrici de hârtie la noi în oraș? Ba știu toate astea. Primarul susține că ne putem aproviziona foarte bine de la Bușteni. Nu de alta, dar directorul fabricii de acolo este frate, să știi. Uite însă că spiritul lui Nenea Tudorache nu se prea se închisește de părerile primarului nostru. Bunicule, eu m-am plictisit de atâta spiritism și de toate afacerile astea încurcate. Auzi, nu vrei să ieșim mai bine să facem o plimbare? Cum să nu, Lenuțo, cum să nu? Hai să...
Aurele, băiete, bravo ție. Ai început-o bine, dar ne așteaptă un drum greu. Drumul până la milioanele lui Nenea Matache Funduleanu, prea respectabilul meu tata. Cine-i? Eu, Șolem, pot intra? M-am dus pe copcă, asta mai lipsea acum. Intră, Șolem, ce e cu dumneata? Ai venit să învârtești mesele de spiritism? Asta că destul m-a învârtit mi-a pe mine, domnule Aurel. Am venit pentru banii pe care mi-i datorez. Mâine e scadența. Scadența? La revedere, Șolem, ne vedem mâine. Ce mâine? Ce mâine? Mâine e protestul. Cheamă pe tata dumitale să-i spun cu binișorul. Ce, Șolem, ai nebunit? Am fost nebun când ți-am dat banii și te-am lăsat să semnezi în locul lui. Dar dacă ești băiat cu minte, nu-i spun nimic de plastografie. Stai, domnule, mă așteaptă nițel. Tocmai tu, omul nostru de casă, să-mi faci una. Dar ce? Pe mine mă așteaptă cineva? Acum e criză. Nu-ți dă nicio bani comparare les affaires sau les affaires. Șolem, că se aude dincolo. Cheamă aici pe Conomatache și gata. Șolem, drăguțule, dar îmi făgăduiești că nu pomenești de poliție? Nimic. Am să-i spun doar că acum un an ți-am dat niște bani împrumut pe care trebuie să-i primesc înapoi. Bineînțeles că am să-i cer 1% dobândă pe lună. 1%? Dar ți-am iscălit de 2 ori mai mult decât mi-ai dat cămătarul. Adică n-ai iscălit, dumneata. Conomatache ai iscălit cu mânuța matale. Taci din gură, vampirule, dar nu vrei să-mi sus sângele. Tot eu sunt de vină, tot eu sunt vampir. Mizerabile, să mai poftiți la cafenea, să-ți dau lecții de biliard. Ce? Nu ți-am plătit 4 ceaiuri ședință? Cheamă pe Conomatache. Bine, Șolem, bine, îl chem, dar bagă de seama. Să știi că tata e cam fudul de ureche, trebuie să vorbești ceva mai tericel, știi? Las pe mine, am glas bun, eu am cântat și în cor în tinerețe. Bine atunci. Tata! Dar ce e tărăboiul ăsta, Aurele? Știi doar că nu vreau să mă deranjeze nimeni. Uite, Șolem ține neapărat să-ți vorbească. Eu... Ce poftești, domnule? Conomatache! Dumneata ești negustor mare pentru obrazul dumitale. Cine e obraznic? Ce strigi așa? Eu când eram în cor am vrut să mă fac artist pentru o subretă tinerică și frumoșică. Treaba dumitale, pentru asta mă deranjezi? Că nu e vorba de artist, am venit să-mi plătești polița. Eu, poliță, ieși imediat afară din casa mea, cămătarule. Ce, Aurele, ai luat o razna? Nu ți-am spus că nu vreau să fiu deranjat când fac spiritit. Ieși afară! Tată! Vai, tată, ne-am întâlnit cu Șulăm. Ne-a spus că l-ai dat afară. Cum ai putut? E un om de treabă, tată. Îmi pare rău, dar e vina voastră că l-ați lăsat să intre. O să-l împac eu. Ce te colbezi așa la mine, tata Alcipiade? Bă, ui și eu ca la o minune a naturii, nu ca la filmul. Aoleu, iar ești nervos. Te pomenești că spiritul lui Neatorache nu te-a învățat de bine. De data asta văd că mă pune să arunc bani în vânt. Cred că numai Aurele de vină. Nu trebuia să-l las să fie medium. Tocmai acum n-ai încredere în mine, tată, când m-am convertit. Las că o să vedem noi peste o săptămână dacă s-o adeveri. Și acum lăsați-mă în pace, m-am plictisit de voi. Ședința nu s-a terminat încă și mă așteaptă cu coanele. Aurică, taică, da. Ia spune, nu vrei tu să ne cânti ceva? Mi s-a urât și de cântat. Ce să mai cânte? N-ai văzut că nu vrea să mă lase să studiez canto nici în Italia, dar nici la București? Ci că pot să mă nec pe mare dacă plec în Italia. Iar dacă mă duc la București, am să stau numai în cafenele. Frățioare, ce te miri așa? Tu nu vezi că nici slujnică în casă nu vrea să mai țină? Visul tati este să te facă pe tine teșghetar, iar pe mine să mă mărite cu un angrosist. Tu ca să nu-l coste, înțelegi, bunicule? Dumneata, ce zici? Se va schimba tata vreodată? Nu vedeți că și mama e nefericită? Ce să, Lenuțo, ce să? Mi-e cam greu să-ți răspund. De la Fimiu te poți aștepta la orice. Dar să scoată bani din buzunar pentru familie, eu nu-l văd. Era scos să scoate el. Ce spui? Te pomenești că și pe asta o știi tot de la spiritul Neatorache. Chiar de la el. Nu că la așa ceva nu mă așteptam. Să cazi în patima spiritismului. Mă, ce nu mai e nimeni sănătos în casa asta? Las că o să pricep, dumneata, bunicule, când va fi timpul, știi? Ce? Poate că o să-ți cumpere și dumitale în sfârșit un palton nou. Poate că și Renuța o să se mărite cu Dorel al ei. Și mai știi, poate că am să plec și eu la studii în Italia. Eu una mi-am pierdut toate speranțele, Aurele. Niște! Fiind spiritiște. Auziți-l pe tata. Ce părere ai, madame Zgribencea, de prevestirea unchiului Tudorache? Să așteptăm o săptămână să vedem. Timpul verifică hotărârile destinului. Nimic nu poate clinti echilibrul cosmic. Teoria mutației nu este infailibilă. Ai înțeles, madame Matache? Bagă asta în cap. Madame Zgribencea este o filozofă, știe ce spune. Da, peste o săptămână să ne adunăm aici și să vedem. Așa, peste o săptămână. Apropo, ai de gând să cumperi acțiuni, domnule Funduleanu? Eu știu, sunt cam strâmtorat. Poate așa de vreo 200.000 de lei. Trebuie să am încredere în spiritul lui Nenea Tudorache. Asta, și dacă se adeverește povestea aia cu acțiunile care o să te îmbogățească, a? Nenea Tudorache nu minte niciodată. Poate doar tu să fi fost un mediu rău. Dar dacă se adeverește minunea asta, chiar că am să-l ascult orbește. Pe onoarea dumitale, tata?
Asta am vrut să aud. Atunci vă promit să fiu și eu din nou prezent la ședințe peste o săptămână. Zinco, a trecut o săptămână și azi vin cu coanele la ședința de spiritism. Te pomenești că nenea Tudorache m-a făcut de râs. Matache, ori mai fi greșit și spiritele alea. Cum să greșească pe banii mei? Că ți-a rămas destul. N-ai pierdut o avere din câteva acțiuni. Lenuțo, mamă, tot tristă ești. Mamă, mă gândeam și eu la soarta mea. Am să mor, fată bătrână, că nimeni nu mai ia fără zestre. Țara arde și baba să piaptănă. Taică tău să dă de ceasul morții că a pierdut bruma de avere ce mai avea și tu îi dai zor cu zestrea. Las că guță te ia și fără. Mai ales acum când am sărăcit, trebuie să-l iei. Cum, Matache, să-mi dau fata după un mitocan? Nici în ruptul capului. Ia lasă, mamă, nu mai plânge. Dar cine face zgomotul ăsta? Eu, tata! Am o veste mare, mare! Aurele, tot un neisprăvit de cântărești și un stâlp de cafenea ai rămas. Erai gata să spargi bunătate de ușe. Ce, asta îmi lipsește acum? Să fac o ușă nouă? Lasă, tată, lasă că poți să-ți faci acum un palat, nu o ușă nouă. Nu, zău, da? Nu ți iese din cap că acum sunt mai sărac ca oricând? Dar de unde, tată, ești mai bogat ca oricând? Azi a fost ședința Consiliului Comunal. Primarul a căzut. Aoleu! A fost demascat pentru niște afaceri dubioase. În locul lui e Câmpeanu. Ei și? Cum e și? Prima măsură pe care a luat-o ca primar a fost aprobarea construcției fabricii de hârtie. Matache! Toată lumea se înghesuie să cumpere acțiuni, dar nu mai au de unde. Asta este. S-a transmis de la București că s-au vândut toate. La Buzău au crescut cu 100%, Ești mai bogat sau nu? Matache! Doamne, da, asta chiar că e o minune. Deci n-am sărăcit de tot, ba chiar am câștigat ceva. Și zici că nu mai sunt de vânzare? Nu! Și cine a cumpărat acum a dat dublu față de cât ai dat dumneata. Vai de capul meu de netot, așa-mi trebuie dacă n-am avut încredere în nenea Tudorache. Cum adică n-ai avut încredere, Matache? Păi acum eram cu adevărat bogat dacă aș fi cumpărat toate acțiunile care se găseau pe piață. N-am cumpărat decât de 50.000 de lei. Dar de ce, Matache, atât de puțin? De ce? N-am avut bani. De unde să iau mai mult? Lasă, tată, zi mai bine, tată, că ți-a fost frică să nu pierzi. Hai, tacă-ți gura, Aurele, că sunt destul de amărât. Mă duc să mai revin nițel în camera mea până ori veni cu coanele. Hai că asta a fost bună. Până acum se văicărea că a pierdut o avere pe niște acțiuni care nu valorau nimic și acum se dă de ceasul morții că n-a cumpărat mai multe. Hai, Aurele, băiatule, tu niciodată nu l-ai înțeles pe taică-tu. Are și el ciudățenile lui, dar nu e om rău. Hai, tată socrule, dar pe unde ai umblat? Uite, m-am plimbat și eu puțin la aer, că aici prea miroase numai praf. Dar ce faceți, copii? Ai auzit vestea cea mare, bunicule? Nu, care veste? S-a aprobat construcția fabricii de hârtie și acțiunile au crescut cu 100%, așa cum a prevăzut spiritul lui Nea Tudorache. Da. Vrei să spui că unul care nu mai e printre ei vii de 12 ani a ajuns să ne învețe pe noi cum să trăim? Trebuie să fie și becherie la mijloc. Ești, dumneata, bunicule, nu știi ce spunea marele poet George Coșbuc? Ce? Nu cerceta aceste legi, că ești nebun de le înțelegi. Bravo, nepoate, bravo, acum fă-mă și nebun. Tu nu zici nimic, Zinco, nu zici ce să mai zic? Oricum Aurel n-ascultă de mine. Hai, bine, mă duc la bucătărie să pregătesc măcar o cafea pentru cocoane. Da, vezi să nu facă Fimiu vreun atac la inimă. Știi că nu suportă să facă tratații. Las că nu o fi foc. Doar a câștigat ceva din acțiunile lui, ha? Da, ne facem de râs dacă nu dă măcar o cafea. Da. Ce ți-am spus, Leanuță, ce ți-am spus, bunicule? Ce? Știam eu că tata o să se schimbe. Cum s-a schimbat? E atât de amărât că n-a avut destulă încredere în spiritul lui nenea Tudorache, încât o să fie și mai rău. Hai puțină răbdare, sublioară. Asta e doar începutul. Presimt că în cel mai scurt timp o să avem fiecare ce ne dorim. Presimțirile tale. Vezi, mai bine de încheie un contract cu spiritul lui nenea Tudorache. Poate îl învață pe tata cum să ne facă fericiți. Asta și fac. De-abia aștept să fiu și azi medium la ședința de spiritism. Voi nu vedeți că spiritul lui nea Tudorache ne cam iubește el? Presimt că de data asta ne va fi favorabil din nou. Aoleu, nepoate, chiar că ai nebunit așa. Vezi, mai bine că azi e scadența la șulăm. Da, stai, cum e aia, spiritul lui nea Tudorache te iubește? Adică nu cumva... Crede tata orbește în acest spirit sau nu? E bine, și eu cred orbește în prietenul meu Câmpeanu. Câmpeanu? Cine mai e ăsta? Câmpeanu, fiul lui Ntache Câmpeanu, actualul primar. Lovitura din Consiliul Comunal se pregătește de mult, în mare secret, înțelegi? Cum aurică? Da. Cum aurică, tată? Și neisprăvitul ăsta de... cum îi zisești? Câmpeanu. Așa, ți-a dezvăluit el un asemenea secret? Păi cum, nu l-am învățat eu tablă și biliard de-i bate pe toți? Bani de lecții nu i-am luat.
Așa că mi-a vândut pontul cu căderea vechiului primar și construirea fabricii de hârtie. Înțelegi? Aurele, bunicule, terminați. Mi se pare că vine tata. Taci din gură. Iar tăiați frunze la câini? M-am săturat de voi toți. Zinco! Cine taie frunze? Unde ești, Zinco? Zinco! Ce? Vino acasă să ne primim musafirii. Dar nu mai țipa așa, Matache, o să se sperie vecinii. Taci și tu, femeie. Toată ziua mă bas la cap. Mai bine mă puneai să mă mai împrumut acolo de niște bani, să cumpăr niște acțiuni. De acum încolo nu mai ies din cuvântul lui Nenea Tudorache. Dacă azi îmi zice să-mi fac testamentul, mă și duc să-l fac. Aoleo, bărbate, și ce-ai scrie în el? Păi ce să-aș lăsa întâi o sumă frumușică să-i facă lui unchiul Tudorache un cavou mai frumos ca al nababului din București. Da, dar de ce nu l-ai făcut până acum? Ei, de ce? Fiindcă nu mi-a comunicat niciodată că i-ar face plăcere. Și ce ai mai lăsat? Păi aș mai lăsa o altă sumă societății spiritiste. Bravo, fiule, bravo, înțeleaptă hotărâre. Da, și restul, bărbate, Ce rest? Păi restul averii. Păi atâta om. Ia, lasă, Matache, nu mai glumi. Păi ce, copiilor, n-ai lăsat nimic? Dumneata mi-ai lăsat mie ceva? Ori vrea acum să te scriu și pe dumneata la testament, să muncească și copiii mei cum am muncit eu. Bine, dar dacă poți să-i ajuți tu, de ce să nu o faci? Uite, Aurel are un glas că toată lumea admiră când cântă. Chiar așa, Matache. Decât să umble pe cafenele, mai bine l-ai ajutat 2-3 ani acolo să învețe. Chiar așa. Ar ajunge un tenor cu renume și ar câștiga bănet, nu glumă. Iar începeți cu Italia? Păi sigur că da. Parcă ne-am înțeles că nu mai am bani de risipit prin străinătăți. Nu, frate, nu cu Italia, bărbatul meu are dreptate. Drumul e scump. Ar fi de ajuns să se ducă la București deocamdată, la București, nu-i așa? Nu e așa deloc. Păi nu, că nu e echip și pace. Atunci plec eu la București. Iau taurul de coarne, deschid o expoziție și mă ocup eu de viitorul nepoților. Asta trebuia să o faci de acum 40 de ani. Acum e cam târzior. Gură, mai tăceți. Ia, mi se pare că vorbește cineva pe scară. Vedem Madame Zgribencea cu Madame Ciocănescu și cu ceilalți. Poftiți dincolo în salon, mai bine. Madame Zgribencea. Bună seara. Lasă-le pe cucoane să intre și dumneata mai rămâi puțin. Mergem și noi pe urmă. Zinco, tu ai grijă de musafiri, venim îndată. Ce părere aveți de lovitura pe care am dat-o grație spiritului lui Nenea Tudorache? Da, ce minune. V-am spus eu de data trecută, nimic nu poate clinti echilibrul universal. Așa e. Forțele de dincolo de lume dirigează nu numai prezentul, dar și viitorul. Ei, da. Eu mergeam la sigur cu Nenea Tudorache, să putea. Domnule Funduleanu, presimt că ședința de azi va fi foarte importantă. Ei, nu. Tinere, sper că te-ai convertit și dumneata acum când s-au adeverit prezicerile spiritului, nu? Desigur, Madame Zgribencea. Vă rog, vreau să particip din nou. Nu las să mai scape nicio ședință de acum înainte. Ce v-am spus eu, domnule Funduleanu? Fiul dumneavoastră e un tânăr inteligent și de mare viitor. Hai, Aurele, hai să vedem ce mai zice spiritul lui Nenea Tudorache. Dar să fii atent, să te concentrezi, să intri în catalepsie. Bunicule, ce crezi? O să se schimbe tata? Eu pe Aurel nu-l înțeleg deloc. Cum poate crede el în spiritism? Spune. Deci n-ai priceput discuția noastră de adineauri? Ce discuție? N-am înțeles. Eu citeam o scrisoare. Vă zic că n-ai ascultat. Mai bine. Dar ce scrisoare citeai? De la Dorel? Da, bunicule. Sunt atât de fericită și în același timp atât de nefericită că tata nu o să mă lase să mă mări cu el. Uite, ascultă și tu. Scumpa mea, adorata mea, zilele trec și nimic nu s-a schimbat în soarta noastră. Eu te iubesc ca un nebun, iar tu nici nu te gândești la căsătoria noastră. Până când să sufăr? Poate că nici nu mă mai iubești. Spune-mi drept ca să sfârșim odată. Mă bate gândul să trec peste porunca ta și să vin eu însumi să te cer domnului Funduleanu. Sper că îl voi convinge de iubirea mea curată. Veșnic al tău, Dorel. Ce mult se înșală bietul Dorel. Cum să nu-l iubesc, bunicule? Lasă, fata ta, s-or îndrepta lucrurile până la urmă. Cine naiba, măi? Haide, Madame. Dumneata, domnule Dorel. Bine, dar dacă te găsești, fiul e de rău, să știi. Vă rog să mă scuzați, dar trebuia să vin. Nu se poate. Vrei să audă tata, Dorel? De un ceas aștept. Iartă-mă, renunț-o că am venit așa, dar nu mai pot să rap. Trebuie să-i vorbesc. Păi, dar nu acum, Dorel. De ce? Unde e? Nu se poate. Fiul meu se ocupă la această oră cu spiritism, în camera de alături. Se întâmplă lucruri mari pe lumea elaltă. Mie nu-mi pasă de lumea cealaltă. Lenuțo, roagă-l să vină puțin încoace, de nu intru eu după el. Nu se poate. Nu acceptă să-l deranjeze nimeni. Uite ce este. Tu mai plimbă-te puțin și te chem eu
mai târziu, Mă Dorele. trimiți la plimbare, Lenuțo? Asta e dragostea ta? Tu înțelegi că vorbesc pentru binele nostru, pentru fericirea noastră. Dacă tata te-ar găsi aici, totul ar fi pierdut, să știi. E în stare să te dea pe ușa afară, nu înțelegi? Copii, stați, uite, eu zic să ieșim cu toții și mai târziu mai vedea. Zău, tinere, n-are rost să te încăpățânezi. Bine, fie, să mergem acum. Așa. Aurel, stai împielițatule. Ia spune, de ce ai fugit? Ce ai scris acolo? Adă hârtia încoa. Nu, tată, nu. Nu, tată, nu ți-o dau. De ce? Nu pot. De ce, dragă? Nu trebuie să fie o greșeală. Unchiul Tudorache a prevestit ceva care nu e adevărat. Care nu trebuie să fie adevărat. Nu se poate să nu fie adevărat. Adu încoa, auzi? Nu, tată. E un lucru trist. La ce să-ți faci nimărea? Tot ce prezice nenea Tudorache trebuie știut, chiar dacă ar fi sfârșitul pământului. Păi vezi, tocmai asta e. Cum de-ai ghicit? Nu se poate. Nu se poate. Ia citește. Scumpii mei nepoți, pregătiți-vă că nu mai aveți mult de trăit. În ziua de 21 aprilie 1936 se va sfârși pământul. Ce? Ia te uite, domnule. Păi, trebuia să se întâmple una ca asta, că prea să stricase lumea, frate. Eu cred, tată, că vine vreo cometă ori potopului noi. Dar să nu cumva să spui o vorbă la cineva. Nu trebuie să știe nimeni, mai bine să ne ia aghiuță pe toți așa pe neașteptate. Da. Nu vreau să afle ai mei. Să mai trăiască și ei 2 săptămâni fericiți. Da. Tată Alcipiade, bine că veniși. Aurele, da. Să știi că numai dumnealui îi spunem. Veniți odată, frate, că vă așteaptă lumea. Venim îndată. Aurele, du-te tu, că ăștia intră la bănuire. Ce? Stai. Ia-mă, tache, ce anume s-a mai întâmplat? Tată, ceva serios. Am nevoie de sfatul dumitale. Dar ce s-a întâmplat așa de grozav că îmi cer sfatul mie? Ascultă, tată. Astă seară a venit spiritul lui nenea Tudorache, care a prezis sfârșitul pământului la 21 aprilie anul ăsta. Dar ce e pământul, măi, chibrit să se termine, să se sfârșească? Cât te-a tras și o să mai tragă scoarța asta și tot a pierit. Vezi de treabă, Matache, bă! Tată, nu râde. Nu râde, dumneata, poți să nu crezi, dar eu... Tu ce? Așa e omul. Îl doare o măsea și zice că viața e o ticăloșie. Se vede că ai cheltuit 1000 de lei mai mult pe ziua de astăzi și pe toate le vezi în negru. Auzi, sfârșitul pământului. Moșule, văd că n-am cu cine vorbi. Dacă nu crezi, poți să-l întreb și pe Aurel. El a scris cu mâna lui ce i-a dictat spiritul lui nenea Tudorache și el crede. Cine? Aurel? Aurel, atunci se schimbă situația. Cum adică se schimbă situația? Ai mai multă încredere în neisprăvitul de fiul meu decât în mine? Nu e vorba de asta. Stai, nu te supăra, Matache. M-am gândit doar că dacă și Aurel, care nu crede de astea, e convins de sfârșitul pământului, pe atunci o fi ceva. Prin el va vorbi spiritul netul Tudorache? Desigur, prin Aurel. Ia uite, domne, dar știi că se potrivește? Cu ce se potrivește? Ce se potrivește? Anonim în fleacuri. Am căzut și eu în patima prevestirilor. Ba, știi dumneata ceva, tată, dar nu vrei să ne spui. Matache, eu te simt. Matache, eu drept să spui, nu cred în aiurelile voastre spiritiste. Bine. Dar povestea asta lui Tudorache cu o prezicere care se înfăptuiește așa de curând e... Așa și povestirea cu sfârșitul pământului mi se pare ceva care nu trebuie luată în râs. Vezi, domnule, vezi. Acum m-am gândit. Deci ne-am dus pe copcă. Ce s-o alege din căsuțele mele, din bănișorii mei, an cu an, zi de zi am adunat și acum să se prăpătească. Lasă-mă, face Matache cu averea ta. Să prăpătește lumea și ție stă gândul tot la bani. Mănâncă-ți sănătos, du-te cu ei, mormânt. O să ajungi pe lumea la încărcat de păcate. Bine, tată, n-aș putea să mai fac nici caiva pomeni, să mă ierte semenii mei. Ce pomeni? Nu mai e vreme de pomeni acum. Spală-te pe cap cu banii tăi, cu tot asta. Zău, tată, zău, 2 săptămâni mai avem de trăit. Tată, învață-mă ce să fac. Măi, tată, eu ce să zic, ar fi ceva de făcut, dar nu faci tu... Zău că fac, zău, spune-mi. Nu, acum stai, e vorba de asta. Te-ai vindecat de zgârcenie?
M-am vindecat, zău că m-am vindecat. Okay. Și apoi eu n-am fost zgârcit din firea mea, dar m-am făcut de când mi-a picat moștenirea aia. Omul din ce are ar vrea să mai aibă, dar zău că mi-a trecut. Atunci ascultă și așa. Dacă vrei să ajungi pe lumea elaltă în păcat, atunci împacă și tu pe toți ei din jurul tău. Fă-le toate voile. Așa? Zău că bine zici. Numai că nu trebuie să spui nimănui ce ți-a prezis spiritul lui Tudorache. Spune-le că te-ai gândit tu bine și că vrei să-i vezi pe toți mulțumiți și fericiți. Așa, dă-le oamenilor curaj să moară bucuroși și ei săraci. Da. Așa. Ce bine era dacă te ascultam mai de mult. Dar ia stai, dumneata n-ai vrea să-ți cumperi un palton. Ce palton? Paltonașul din șelar de la englezul român care îți plăcea așa de mult când am fost ultima oară la București. Da, acum nu mai trebuie. Ce mai avem de trăit? Ce? 2 săptămâni. Lasă fă-le elorlalți câte o bucurie. Nu fac, dar și dumitale am să-ți iau un palton și am să-l trimit și pe Aurel în Italia. Aurele, tată! Măi, Aurele, ia vino în coamă. Mă, ce, n-ați terminat ședința? Mai chemat, tată, ce poftești? Păi, să știi că o să te trimit în Italia. Îți dau toți banii de care o să ai nevoie pentru asta. Vai, tată, ce fericit sunt! Pentru când să-mi fac formele? Pentru 22 aprilie. Păi cum pentru 22 aprilie? Ai uitat că până atunci se sfârșește pământul? Să-ți fie rușine, Matache. Ce spuneai tu adineauri? Dar păi ce, tată? Să-l trimit înainte să se prăpădească singur prin țări străine? Și apoi să știi că mi-e greu să mă vindec de zgârcenie așa dintr-o dată. Matache, aici ești? Ce, Zinco? Terminare-ți în sfârșit? Da, le-am condus pe cucoane. Dar cu voi ce? De v-ați adunat așa cu toții la sfat aici? Nevastă, îl trimit pe Aurel în Italia. Vai, nu mai spune, Matache. Vezi, Aurele, că ai un tată înțelegător. Da, mă trimite pe 22 aprilie. Ei, și mult a fost, puțin a rămas. Da, ce-ți veni, Matache, să fii așa de generos? Așa am fost eu întotdeauna, dar nu mai cunoscut-o află că am de gând să-ți îndeplinesc și o veche dorință de-a ta. O veche dorință de-a mea? Ia ghici. Ia ghici. Nu știu, mă duc la București să-ți iau automobil, nevastă, auzi? Vai, Matache, cel mai frumos vis al meu. Să te ție Dumnezeu, dar parcă tot nu vine să cred. Ba, să crezi, eu scot greu 1 leu din buzunar, dar milioanele le scot ușor. Vai, bărbate, dar vine să cânt de bucurie. Dar cine mai e la ora asta? Eu, Șulăm. Iertați-mă de deranj, bună seara. Ba, nu te iertăm deloc, tata n-are timp de dumneata acum. Hai, la revedere, hai. Ce, băiete, ce cu tine așa vorbești cu domnul Șulăm? Doar e omul nostru de casă. Ia spune, Șulămică, ce te doare inima? Azi e termenul pentru plata polițică, Matache. Mâine o protestez, fie ce-o fi, am așteptat destul. Ce tot spui acolo? Am dat niște bani la Cocon Aurel și mâine e scadența. Iartă-mă, tată, dar îmi trebuia pentru haine. Dumneata n-ai vrut să-mi dai. N-am purtat în viața mea haine așa de scumpe. Ce zici, tată, Alcipiade? Păi ce să zic, Aurele, ai noroc că Matache om cum să cade. Eu nu ți-aș fi dat un franc secătură. Șolăm, să nu mai umbli cu poliție că te bagă în pușcărie, să știi. Te bagă în pușcărie, mai înțeles? Ia plătește, Matache, să scăpăm de el odată. Păi vezi că, stai dom'le, că acum n-am la mine, dar plătesc eu. Trebuie să-ți dau vreun înscris ceva? Nu e nevoie, dacă a spus că onul Matache o vorbă, e vorbă. Când să mai trec cu coane? Peste vreo 2 săptămâni. Nu pe 21, că e duminică, pe 22 aprilie, ca de luni. Să rămână cu coane, Dumnezeu să-ți ajute. Ce om cu conul Matache! Da, asta ce mai e, Matache? Dau toți buzna în casa noastră, ce asta? Lasă, tată, nu-i nimic. Vai de mine, stați așa, vai, dar ce ofițer frumos, dar poftiți! Bună ziua, domnule Funduleanu. Bună ziua, colonele! Ce poftiți? Dar ia loc, da, nu sta picioare. Pentru cei care nu mă cunosc, permiteți-mi să mă recomand, locotenentul Dorel Munteanu din Cavalerie. Aș dori să vorbesc ceva cu dumneavoastră, domnule Matache, între 4 ochi. Cum să nu, flăcăule, tată Alcipiade, Aurele. Ia faceți-vă voi de lucru pe afară. Da, hai să mergem. Zinco, și tu, Zinco, vă rog. Ia spune, cu ce te pot ajuta, domnule Dorel? Ceea ce faceți dumneavoastră, domnule Funduleanu, e o crimă. O crimă? Da, și vă spun în față, orice consecințe ar avea lucrul acesta.
Nu se joacă astfel cineva cu sufletele tinere. Vi se pare că paternitatea dumneavoastră vă dă dreptul de viață și de moarte. Ei bine, nu, domnule, nu! Unde vrei să ajungi, domnule locotenent? Sunt foarte supărat, domnule Funduleanu. Aveți în mână fericirea unui copil. O mică sforțare din partea dumneavoastră, un sacrificiu neînsemnat și ne dați fericirea. Dar dumneavoastră, închis în egoismul dumneavoastră... Dar ce poftești, domnule? Spune odată. Ceea ce vă cer, ceea ce știu că îmi veți refuza este mâna fiicei dumneavoastră. Mâna fiicei mele? Ți-o dau, generale. Cum? E adevărat? Ce fericire! Sper că nu vă bate joc de mine, domnule Funduleanu. Și eu care credeam că... Ce credeai, domnule? Ai venit la mine să-mi spui, nene Matache, îmi place fata matale, dă-mi-o de nevastă? Așa e. N-am venit, iertare, domnule Funduleanu, dar... mi se spuseseră atâtea grozăvii despre... Așadar, consimțiți? Firește, consimt. Dar de ce te-ai întristat? Știți, ar mai fi ceva. Spune. Mi-e greu. Știți, noi, ofițerii, nu ne putem însura cu fete care să nu aibă nimic. Iată marea greutate. Trebuie să aibă și fata noastră o dotă cât de mică. De asta ți-era teamă. Păi fata mea are zestre mare, nu glumă. Dar ce eu sunt papugiu? O să-i dau 100.000. Nu vine să cred, domnule Funduleanu. Vă rog, spuneți-mi că nu vă bateți joc de mine. Nu-mi bat joc de nimeni, caporale. Alții și-au bătut joc de mine. Cine zice Matache, zice zgârcitul, calicu, zgârie brânză. Dar nu s-a întrebat nimeni de ce e așa omul ăsta. Dacă m-ar fi întrebat cineva, i-aș fi răspuns pentru copii. Da, pentru ei agonisesc. Să știu un belșug. Ce om! Ce om ai fost, dragă socrule, și nimeni nu te-a cunoscut. Da, de ce n-ai căutat tu să mă cunoști, locotenente? Fiindcă de câte ori vroiam să-ți vorbesc, venea Lenuța și îmi spunea: nu te poți apropia de tata. Nu vrea să audă de ofițeri. Te-ar da pe ușă afară. Ce știe ea? Ne-am înțeles. Azi vă logodesc, peste 2 săptămâni nunta. Duminică 21 aprilie, a doua zi luni număr zestrea. E bine? Nu știu ce să mai spun. Sunt nebun de bucurie. Lasă nebunia. Sărută-mă, băiatule. Ia, Zinco! Ce, frate? Zinco, vă rog, ce? să fie toată lumea aici. Ia vină, Lenuța. Așa. Aurel și tată, vă rog, vă rog, am plăcerea a vă anunța logodna fiicei mele Ileana cu domnul locotenent Dorel Munteanu. Tată, e adevărat? Bărbate, vorbești serios? Da, madame Matache, e adevărat. Sărută-ți ginerele. Tată, cât ești de bun. Lasă-mă să te sărut. Desigur, fata tati. Dar păi bine, tu nu mi-ai spus ce comară de băiat era Dorel, generalul lui tata. Felicitări, copii, felicitări. Mă să vă văd fericiți, mă să vă văd fericiți. Tată Alcibiade, ăștia n-au de gând să mai vie în salon? M-am săturat de când mănâncă. Aoleu, Matache, la e foame, oamenilor, ce vrei? Nu, băi, că au stat atâta în picioare la cununie, săraci. Frumoasă slujbă, ce zici? Da, Matache, nuntă, cam povești. Dacă aș mai avea o viață, m-aș apuca să pictez cununia asta, Ilenuții. Degeaba ai picta-o dacă tot murim cu toții peste o jumătate de ceas. Așa e, domne, uitați-mi. Bine ai făcut că ai uitat. Acum e petrecere, tată, să petrecem. Da. Ai văzut ce minune am făcut eu în 2 săptămâni din salonul nostru? Da, zău. Nici la balurile prefecturii n-ai să vezi așa ceva. Da. Păi din Alcibiade Funduleanu, săracu, nu putea să iasă decât un artist. Paralele te-au stricat pe tine, Matache. A fost odată. Da, stai adevărat. Acum am început o viață nouă. Nu poți să-ți
închipui ce bine e să dai în dreapta și în stânga, să vezi pe toți mulțumiți în jurul tău, să curgă șampania. Odată se mărită fata lui Matache Funduleanu, să curgă șampania în valuri, să se ducă pomina. Bă, sunteți fericiți, măi, copii, mă. Trăim ca într-un vis. Suntem așa de fericiți, tată socrule, încât chiar dacă s-ar sfârși pământul în noaptea asta și nu ne-ar păsa. Dorele, tată, pune mâna pe lemn și zi, Doamne ferește. Ai, dar dumneata, tată, ești atât de arătos în fracul ăsta, ești frumos. Ce mai? Și mama, iată, uite ce elegantă este. Copii, nici n-am cuvinte, este o nuntă minunată. Toată lumea este încântată. Ia uite și pe Madame Zgribencea. Vino, Lenuță, să te sărut, draga mea. Asta e filozofa târgului, parcă e o paparută. Să vă trăiască familia, domnule Fundulea. Ce pereche minunată fac copiii ăștia. Și am auzit că le dai și o zestre frumușică. Frumușică, să aibă și ei acolo. Da, automobilul e al lor, ori al dumitale, Madame Zinga? Băi, al meu, și am să-l vopsesc în galben, că așa nu prea se uită lumea la el. Ba, eu te-am văzut. M-ai văzut? Da. Curios. Eu nu te-am băgat în seamă, probabil din cauza geamurilor, Madame Zgribencea. Scuză-mă, te rog. Și pe urmă eram așa de aferată. Ce vrei, frate Dragozi, înainte anunțe, aveam atâtea de făcut. Cumpărături pentru bufet, cadourile pentru nuntă. Dar la București n-ați comandat nimic? Da, ce-am comandat la București, la Capșa n-a sosit încă. Cu trenurile astea. Am cumpărat fete niște cercei de briliante, o avere. I-au luat și un colier, niște perle, uite așa, cam mazăre. Și l-ați plătit așa, aranjant contant? Nu cu aranjant contant, că n-aveam Matache banii la el. A lăsat să le plătească mâine. Da, hai să mai zicem dincolo, Madame Zgribencea. Poate mai bem un pahar de șampanie. Voi nu mergeți, copii? Ba da, mamă, soacră. Și dumneata, tată, socrule, nu mergi? Hai și tu, Matache. Ce cu tine, frate, dragă, parcă n-ar fi nunta fică. Zinco, lasă-l pe Matache, acum e și el emoționat. Noi hai să petrecem. Uite-l pe Aurică. Aurelie, băiatule, ia ține tu de urât, taică-tu, că tu ai băut destul până acum. Bine, bunicule, fac o pauză. Ce cât mi-a tată, s-au înnecat corăbile? Ia mai slăbește-mă, parcă n-ai ști. Mai bine du-te și dansează. Tată, de asta mi-arde mie acum. Peste un sfert de oră se alege praful de noi și taică mă trimite să dansez. Știi ce? Hai să le spunem, Aurică, taică. Așa e, tată. Ar fi mai corect. Așa. Ar avea oamenii un sfert de ceas să se spovedească, să-și ceară iertare pentru toate păcatele lor. Ba nu, taci din gură. Ce vrei să faci din nuntă, Parastas? Ipocrit ai fost și ipocrit ai rămas până în ultimul ceas. Ține-ți gura, că dacă le-i spune la toți adevărul, nu o să le convie nici lor, nici vouă. Odată încep și eu. Doamnelor și domnilor, ați venit aici să mâncați și să beți, dar toți mă înjurați și spuneți că sunt un zgârie brânză. Dar voi n-aveți alte păcate? Când o-i spun eu ce știu despre fiecare din voi, o să vedeți că zgârcenia este păcatul cel mai mic, fiindcă mă privește numai pe mine. Dar voi care faceți numai rău semenilor voștri... Așa să răspui, tată, așa? În fața morții trebuie să spunem adevărul. Cât despre voi, amărâților, am să declar societății așa. Onorată societate, familia mea se plânge de mine. Dar ce ispravă a făcut familia mea? Tata a trecut de 75 de ani, se tot laudă că e artist și n-a făcut nicio scofală. De când îl știu începe o viață nouă peste 3 zile. Fata mea, Lenuța, e o gâscă. O gâscă, tată. După ce o isprăvi cu măritișul, o să vadă că n-a rămnit nimic mai mult în viață decât să ia un cavalerist. Ajunge atâta lucru pentru o viață întreagă? Știu eu, ei o fi ajungând. Băiatul meu, Aurel, aici de față, zice că e al doilea Caruso. Păi ăla era zidar. Și când i s-a făcut de operă, la operă a ajuns. Dar tu, de ce n-ai avut niciun curaj, Aurele? De ce n-ai luat taurul de coarne să pleci în lume să o înfrunți? Alte ambiții te-au mai păscut pe tine? Biliardul, cafeneaua și haimalălăcurile. Asta a fost viața ta de până acum. Ai vorbit ca din carte, tată. Păcat că nu mai trăim încă o viață, că mâine aș fugi de acasă pe onoarea mea. Las că nu fugi tu, că așa cum e bietul Matache, tot găsești la el o mâncare, o haină și un pat de dormit. Ia lasă-mă să te judec și eu, nițel. Crezi că scapi așa cu una, cu două, onorabilul meu tată? Ce poftești, stimabile, spune-o lămurit. Vrei să ne mai tragi o păcăleană, a?
Să intri în eternitate așa cu fruntea sus, fără să-ți pară rău de ce ai făcut în viață, nu? Asta vrei, tată, nu? Dar ce rău v-am făcut eu? Hai, spune, să murim împăcați. Lasă că știi prea bine. N-ai ținut, cum spuneai singur, cu un pat de dormit, o haină și o bucată de pâine. Nu ne-ai făcut nicio plăcere, nicio bucurie. Pe bine m-ai silit să-i scălezi poliță. Ce? Mai mult! M-ai făcut și falsificator. Da, te-am iscălit pe dumneata și ți-am falsificat iscălitura. Plastografule, Ogna o să te mănânce. Prea târziu, tată, hai să te spulberi în neant cu milioanele, cu bilioanele, cu cadraioanele dumitale, tăticule. La ce a fost bună toată averea dumitale dacă n-am fost fericiți niciunul, nici măcar dumneata? Fiindcă nici dumneata n-ai fost fericit, tăticule dragă. Ai renunțat la orice, ai adunat bani peste bani pentru noi. N-ai fost un egoist, ai fost un părinte admirabil. Uite, de-abia acum, în ceasul morții, îmi dau seama ce părinte ai fost dumneata pentru noi. Și eu care te-am supărat cel mai mult îți cer iertare în genunchi, tată, în genunchi, înainte de cataclism. Lasă-mă, ridică-te. Lasă, nu ne vadă lumea. Dacă s-ar întâmpla, tăticule, să fie numai o cometă parțială. Cum adică? Dacă ar reteza numai o parte a globului și ar scăpa Europa și orașul nostru de pârjol, atunci ce-ai face? Te-ai ține de vorbă? Ce vorbă? Păi aia, că te rași de zgârcenie și începe o viață nouă. Ia taci, n-am spus nimic. Nu îmi lasă mai la mână. Am înțeles. Numai la gândul că s-ar putea să scapi cu viață și să-ți cheltuiești averea și ți se zbârlește părul pe cap. Și eu, care am vrut să-ți dau puțin curaj, dar nu, tată, nu meriți. Ascultă mai bine tot adevărul. Nu există comete parțiale. Ori te înghite de tot cum înghite peștele cel mare pe cel mic, ori trece și te scuipă nițel ca balena. Dar asta care vine, te asigur eu, tată, nu iartă nimic. Vorba mea, tăticule, praf și cenușă se alege de noi. Ia stai, mă țin numai în dușuri, când una caldă, când una rece. Mai isprăvește, băia, furisitule. Uite și pe prietenul nostru, Shulam. Să fii într-un ceas bun cu Animataki. Am fost foarte onorat de invitații. Toate felicitările și la mulți ani. Felicitări primesc, dragă Shulam. Cât despre mulți ani, asta e o altă încurcătură. Dar noi parcă aveam o socoteală împreună. Polița împielițatului ăsta de fiul meu. Pardon, Animataki, mai pofti la nuntă, nu la socoteală. Eu am venit aici să mă bucur de fericirea copiilor. Les affaires sunt les affaires mâine. Da. Acum trebuie să petrecem a la guerre cum a la guerre. Da, mă rog, tu știi ce spui. Până mâine cine știe ce se mai poate întâmpla. Cu alte cuvinte, ia banii și du-te și la mică dragă, nu cu Animataki. Nici banii nu iau și nici de aici nu plec una cu două. Da, foarte bine, Shulam, distrează-te, mănâncă, bea, cine te oprește? Să fii sănătos cu Animataki. Da, cine? Uite și pe Madame Scribencea. Ia să o întrebăm și pe ea să vedem ce zice, că doar e prima filozofă de prin părțile locului. Da, ce s-a întâmplat cu dumneata de nu te arăți deloc la musafiri? Păi trebuie să stăm de vorbă între patru ochi. Aurele, du-te tu la dans. Da. Ia concentrează-te puțin. Mai mult. Așa. Simți că vreun potop sau vreun cutremur? Nu simt nimic. Nu vezi ce noapte frumoasă și senină? Nici pomeneală. Cată-ți de treabă, omule. Știi că ai haz, domnule Mataki? N-am niciun haz. Madame Zgribencea, când o bate miezul nopții, se sfârșește pământul. Vai de mine! Stai așa. Tocmai când era să obțin și eu o catedră de limba franceză. Da, lasă că dumneata o să îl înveți franceza pe Sfântul Petru. Ei, nu mai râde zău așa, ca să ajungi, dar știi, o să ajungi direct în rai. Dar spune, ce mă fac eu care am atâtea păcate? Ce fac eu cu ele? Vrei să vorbești de contopirea în neant, nu? Ceva. De nirvana. Nu chiar așa. Domnul meu, dar ce însemnează umila noastră existență? Ce față de sublimul tot, da. De integrarea în absolut și de metempsihoză. Asta e, te rog, vorbește mai pe înțelesul meu, că sunt un bied negustor fără carte. Spune-mi, te rog, ce-ar trebui să simt? Pentru că eu parcă m-am prostit. Unde ești? Așa, vinova. Se pregătește ceva nemaipomenit și mie puțin îmi pasă. Problema e complexă, domnule Mataki. În primul rând, nu ți-e frică de moarte? Nu. Fiindcă tot mai ai speranța că nu va veni. Și încă ceva.
Ți-era frică de moarte când te gândeai numai la dumitale, altfel spus, când mureai de unul singur. Așa. Așa e omul. Nu ne pare rău că murim noi, cât ne pare rău că trăiesc ceilalți. Da, să murim în grup. Acum însă, ți-e egal. Moartea fiind colectivă, nu mai rămâne nimeni să se bucure de bucuriile vieții. Da, e clar. Uite, vezi, ești o adevărată filozofă. Îți mulțumesc, domnule M-ai Matache, împăcat bine cu aia, cu Nirvana și cu alte chestii de-astea. Uite că, mă, ce dragă, uite, a venit Aurel și tata. Da. Ăștia iar mă pun pe jerate. Dumneata, du-te, madame Zgribencea, cum vedea noi în curând ce se mai întâmplă. Trebuie să fim tari, domnule Matache, tari. Curaj, domnule Funduleanu, curaj. Da. La revedere. La revedere. Așa. Orologiul sună noaptea jumătate. Iar mi-aduce aminte, Aurele, adică tocmai la 12 se isprăvește. Sigur, când se încheie ziua. Ce n-aș da să nu se sfârșească, măi, Aurică, nu s-ar putea face Dacă nu ceva? s-ar sfârși, ai da mult, dragă papa. Ia gândește-te, zestrele nuței, bijuteriile, automobilul, polițele ticălosului de șulăm, călătoria mea în Italia. Toate le-aș plăti, toate le-aș face, dar ce folos că ne paște psihohoza asta? Cum spunea madame Zgribencea, acum nu mai visezi decât fericirea Zincăi, ale Nuței, a ta, Aurele, mersi, tata, a dumitale, tata, Alcibiade, pe urmă și fericirea mea. Să vă văd trăind, mă, să vă văd, mă, trăind mulțumiți și în belșug. Matache, dacă am trăit noi așa ani întregi, unde am ajunge? N-ai mai avea niciun ban, fiule. Fleacuri, tată, fleacuri. Să cheltuim cum am cheltuit în astea 2 săptămâni și nici venitul nu s-ar duce. Ia-uzi, domnule, păcat, mare păcat, dar acum e prea târziu, tată. Măi, Aurică, te implor, mă. Ascultă, tată, dumneata, te rogi de mine de parcă eu aș fi Dumnezeu. Regret, domnule Matache Funduleanu, dar nu pot să-ți mai fac nimic. La revedere, dragă papa. La revedere, Nirvana. Adio, dragul meu copil. Cât mai, așa, mai... Adio, tată. Dar de la ceilalți nu ți-e adio, băiatul? Nu trebuie să știe. E mai bine să vină sfârșitul dintr-o dată, moarte și metempsicoza, sau cum naiba zicea, mă, madame Zgribencea. Hai de mine, dragii mei, unde sunteți? Unde sunteți? Aici, doamne, ce s-a întâmplat? Lenuțo, ceasul bate 12 din noapte. Spuneți rămas bun vieții. Dar ce s-a întâmplat, tata? Ceea ce trebuia să se întâmple, sfârșitul pământului. Ce tot îi da zor cu sfârșitul pământului? Ce-ai, bărbate? Nu ești toate mințile? Păi de ce s-a stins lumina, Zinco? A închis nașul butonul de la electricitate ca să-i lase pe Giner să se sărute. Uite că s-a prins la loc. Da, așa e, da. Dar ce era zgomotul ăla? De roada aia de tin care răsturna tava. Da, ca... De-aia țipau cucoanele. Da, sigur că de-aia țipau. Și eu care credeam că a venit cometa. Cometa, aia mai lasă glumele. Se vede că te-ai întrecut cu firea la bufe și ți-a dezlegat limba. Așa? Apoi să spun atunci. Ce? Află că spiritul lui Nenea Tudorache a prezis că se sfârșește pământul azi. Na! Ce fleacuri! Fleacuri, da? Dar de ce crezi că ți-am luat eu dumitale automobil ca să te plimbi 40 de ani în el? Nu! Am vrut să te fac fericită 2 săptămâni. 2 săptămâni, ai? Asta te-a fost galanteria. Dar ai spus că plătești mâine toate? Ei bine, te-ai înșelat, Matache. Trebuie să plătești până la ultima centimă. Nu se sfârșește pământul de dragul tău. Da? Da. Atunci ia să faci bine să dai automobilul înapoi. Eu? Adu și broșa și evantaiul, că e de sidef. Ce? Și să nu vă prind că mai dați șampanie la musafiri. Matache! Sifon! Să dați sifon, că e mai bun. Ce rup tu capului, bărbat? E mai ieftin. Ce vrei să mă faci de batjocură în fața oamenilor? Ce? Sifon! Bine. Ce sifon? Bine, dar atunci o să trebuiască să număr și zestrea. Până la franc, Matache. Păi eu credeam... Ce credeai? Ce credeai?
Noi nu ne mai schimbăm acum, Traian. Ai văzut ce fericit a fost în astea 2 săptămâni? Cum te iubeau cu toții, Matache, dragă. Rămâi tot așa, Matache. Matache, cât mai avem noi de trăit, ha? Ce mai avem noi de trăit? Câțiva ani acolo. Care câțiva ani? Nu vezi? Tata de când trăiește. Nu. Fericirea asta costă scump. Tată, dragă, dacă fericirea mea te costă sacrificii, să știi că eu nu primesc niciun ban. Ești gură, Lenuță. Bine, fie. La drept vorbind, când mă gândesc, văd și eu că n-aș putea trăi ca până acum. Păi. Dar nu. Bă, dar nu-mi intre în cap de ce nu s-a sfârșit pământul. Băi, Aurele, Da. Ce-i mă de zâmbești, râzi, ce faci acolo? Ia mai citește tu odată prezicerea aia, mă, poate n-am înțeles noi. Nu e românește, ia vezi. Nu, mai citesc, tată, uite. Citește. Scumpii mei nepoți, Așa? pregătiți-vă că nu mai aveți mult de trăit. Uite. În ziua de 21 aprilie 21 aprilie 2936 se va sfârși pământul. Ia-mă, tată, tocmai peste 1000 de ani. Cum, mă? Stați, măniță. 2000... 2 ai spus? 2930. Stai, bă, noi suntem nu, la noi e cu 1. Deci cu 2. 2903. Atunci, cum de-am înțeles noi greșit? Ce zici, tată, de păcăleala asta? Păi, cum avem noi obicei să spunem în loc de 1918, zicem mai lesne 18 sau 19, sau Revoluția de la 48, sau Războiul de la 77, de-aia am fi citit 1936 în loc de 2937. Băgați de seama altă dată, nerozilor, să nu mai mâncați cifrele. Da, stai, Matache, stai că anul de-abia început. Mai avem vreme să ne prăpădim. Nu, nici în glumă să nu mai spui asta, tată. Viața e frumoasă și vreau să o trăiesc. Uite, chiar mâine plecăm la București. Ție, tată, o să-ți cumpăr un palton. Așa. Las că mai e până la iarnă. Ce mai e? Pe urmă mergem să-ți iau vopsele. Îți iau vopsele, îți iau pânze, îți iau bidinele, tot ce-ți trebuie ca să deschizi o expoziție. Acum, la bătrânețe. Acum. Lasă, Matache, dacă nu vin lucrurile la vremea lor, tot degeaba. Bine, tată, cum vrei tu. Eu sunt fericit să vă am pe toți în jurul meu. Tata e regele tablelor, fiul meu o să ajungă un mare cântăreț. Mă, să cânti, mă, să... Mă, treaba voastră, faceți ce vă poftește inima, dar să nu vă mai plângeți că din pricina mea nu reușiți nimic în viață. Și acum... Lasă, tată, lasă, mai vedea, bine că te-ai schimbat și dumneata. Da, mi se pare că încep să înțeleg. Mare scroc mi-ai fost, Aurică, taică. Bă, Aurele, tată, uite-te în ochii mei că te trăznesc de nu te vezi. Da, hai, lasă, gata. Haide să bem șampanie. Să uităm tot ce a fost urât și să uităm de păcăleli. Astăzi trebuia să se sfârșească pământul, dar uite că pământul nu se ia după prorocirile spiritiste, de care să nu mai aud, fiindcă m-au costat o groază de bani. Ați ascultat Sfârșitul Pământului, adaptare radiofonică după comedia lui Victor Eftimiu. Distribuția a fost următoarea: Matache, Dem Rădulescu, Zinca, Dorina Lazar, Șulăm, Radu Beligan, artist al poporului, Madame Zgribencea, Stella Popescu, Alcibiade, Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit, Lenuța, Rodica Popescu, Aurel, Florian Pitiș, Dorel, Nicolae Pomoje. Regia de studio, Rodica Leu. Regia muzicală, Romeo Chelaru. Regia tehnică, inginer Vasile Manta. Regia artistică, Constantin Dinischiotu.